Cămașa și papionul. Pe rând, cineva l-ajută la papion, cineva la... La papion. Stă rău să facem fotografii. După aia butonii. Hai. Nu știu să fac. Alex sau Alexandru? Cum al bagi prin aia? Trebuie să mai dau o parte. De doi, restul, dă-te, te rog, putem să îndeplinim. Așa. Îl fac să-ți mă de însurat. Alex, tu trebuie să zâmbești. Când mai poți să-i faci, nu mai poți să faci asta. Pe rând, hai pe rând, acolo. Alex, tu trebuie doar să zâmbești. Ce iasă, iasă, vezi tu. Îi bați după aia. Se îndoaie odată? Se îndoaie odată. Vă las. Să-i pui butonii? Vrei să nu-i dai cămașa cu ciotul. De asta n-am mai întâlnit, mă. Vrei să nu-i dai cămașa cu ciotul. Dar aranjați-l la papion voi, că vin alții la butoni. Da? Acolo ai rămas. Ca să apuce să vină toți băieții. Exact, să facem cu toți. Cred că se trage într-o parte. Te pui papuce, tu n-ai astfel aici, acolo asta. Am butoni. Vezi că nu și butoni. Despre toate. Că vin alții după aia butoni. Da? Deci mai statele sunt toți. Cum se duce papionul? Din spate, cred. Da? Dar în spate nu are undeva. Trebuie să fie chiar mai bine dau cu masa mea. Uite aici. Are undeva. No, haideți, moacă și acum cu... Nu, mă, nu are nimic aici. Lasă. Acum eu vă rog pe fiecare de la mici și până la mare să dați un pic de ascultare la 2-3 cuvinte ca și încă stau scrise și trebuie să aici zise. În primul rând, mulțumim la socrii că ne-au primit în familia lor, mulțumim și la socrii mici care ne-au primit în casa lor. Iar acum, cinstite mire, după trecutele zile, s-a sosit timpul și ție să pornești la cununie ușor. La cununie pornește, la Dumnezeu te gândește, fă-ți cruce și la drum cu noi pornește.
Dar la părinții tăi cei buni, sărutele lor mâini și frumos le mulțumește pentru că te-au putut crește. Copilul vostru iubit care l-ați crescut de mic, azi e mare și voinic și pornește la nutit. Eu las lucru nelucrat și mă duc la cununat. Nu plânge mama mea, nu plânge tata al meu, nu vă fie sufletul greu. Eu trec codrii de argint și mă întorc căsătorit. Peste codrii cei acasă e o minune de mireasă. Mireasă faină că tată ce pe mine mă așteaptă, rămas bun mamă și tată. Și ce m-a apărat de rele ca mânuța maicii mele. Și ce m-a apărat de rău ca sfatul bun de la tata al meu. Înainte de a pleca, a rămas bunul meu și de la sora mea ce-am copilărit cu ea. De la mătușile mele, Mirele vă mulțumește tuturor pentru sprijinul pe care l-ați acordat. Mi-au rămas bun și de la Alin Oprescu, care e alături de mine. Când să rămâne a rămas bun, eu plec în străini acum. Ziceți-mi, părinți, voi mie, ca fericită să fie scumpa mea căsătorie. La vecini și la vecine, dumnealor, le poftim bine. Iar la cei din șezătoare, la feciori și la fecioare, Dumnezeu să-i fericească și într-un mulți ani să trăiască! Și frumos te vom servi. Cu vinaș și cu friptură, cu vin și cu prăjitură. Și acum, nașule, dacă vrei, te hotărăște și în casă ne poftește. Nașul ne poftește. Dar nu înainte de a primi un buchet de la doamna nașă, de la stimată mire, vă rog. Mulțumim mult de tot. Uite, nașul ne așteaptă aici, vă rugăm să serviți o prăjitură, o pahar de suc, muzica să cânte. Să cânte. Place la noi. Vă place la noi. Acum mai Andați-vă cu mine!
Mulțumim. Acum o să rog pe domnișoara care vine cu brățările să stea lângă ea să o ajute. Și domnișoarele care trebuie să aveți brățarea pe mâna dreaptă, o să vă punem. Veniți ușor pe rând și vă... O să vă pună. Andrei, uite-te aici. Florile la Mirele, vedeți? Hai să punem ăsta. La Mire, la Naș, la Tasa. Semi-întoarsă. Super. În primul rând, eu mulțumesc la socrul mic și soacra mică că ne-au primit aici în casa lor cea mare, ne-au omenit cu toate bunătățile lor, de unde au vrut să ne omenească, Dumnezeu să le răsplătească. Iar acum, cinstiți socrii mici, socrul mic și soacra mică, și totodată bun părinți la acești tineri căsătoriți. Astăzi fiica voastră bună când e voi să despreună, ca pe față le cuinează și așa vă cuvântează. Dragi părinți și a mei iubiți care din mine vă despărțiți, faceți bine și mă ascultați, i-am greșit să mă iertați. Că nu-i copil să se nască pe întinderea lumească, la părinți să nu greșeați. Și măicuță și mă doare că mi-a crescut ca o floare. Am crescut eu mângâiată lângă mea mamă și tată. Dar iată clipa a sosit pe cum este prorocit. E prorocit din vecie ca omul să aibă soție. Și pe mine soție m-ați dat la acest înăvăiat și silita mă duce de la maica mea cea dulce. Eu din cea noi pleca până ce noi săruta părinților mâini drepte, facă bine să mă ierte. Din grația, dar nu come mi-o parte. Și să rămân a rămas bun, eu plec în străini acum. Dar înainte de a pleca a rămas bun îmi iau și de la bunicul și bunica mea. Mireasa vă mulțumește tuturor pentru tot sprijinul pe care l-ați acordat de când a fost mică și până acum. Și să rămână a rămas bun, eu plec în străini acum. Ziceți-mi, părinți, voi mie, ca fericită să fie scumpa mea căsătorie. La vecini și la vecine dumnealor le poftim bine, iar la cei din șezătoare, la feciori și la fecioare, Dumnezeu să-i fericească și într-un mulți ani să trăiască! La mulți ani! Casă de piatră! Și dacă te vei îndura, îl poți și săruta, că aceste guri căscate ce sunt aici adunate s-au întoarce înapoi până vi săruta voi. Deci acum ne pregătim să plecăm. Nașul preia mireasa. Mirele nașa. Nu, asta bine. Da? Hai să am coborât. Ca o poză cu mătușa. Ultimele poze, dacă mai vrea cineva cu mireasa, oricum o să mergem la poze unde avem timp numai de poze. Bun, deci mai pe rog. Nașul cu mireasa, mirele cu nașa asta. Și ceilalți vă rog să facem un alai un pic cât să ieșim din curte și după aia mergem. Deci dacă vreți să mergeți în fața noastră, numai până ieșim din curte. Hai mă, te sculă. Băieți, dragul nu stau cu hai ziua bună și-am plecat! Hai mulțumim de ce ne-ați dat! Hai bine stă la cer cu lună! Hai la mireasă cu cunună! Hai bine stă la cer cu stele! Hai la mireasă cu mărgele! Hai mireasă cu mărgele!
un acord în tot ceea ce privește căsătoria. Soții își datorează reciproc respect, fidelitate și sprijin moral. Ei au datoria de a locui împreună. Pentru motive temeinice, ei pot hotărî să lucrească separat. Soții sunt obligați să poarte numele declarat la încheierea căsătoriei. Acum partea cea mai importantă. În urma consimțământului nostru liber exprimat, vă declar căsătoriți. Aplauze pentru mireasă!